M-am găsit la al treilea episod din Minecraft Survival Games. Survival Game. Salutare din nou! Am făcut multe acum. Ei bine, mai trebuie să facem rafturile de cărți pentru asta. Cum se fac? Nu știu. Dar nu știu de ce nu-mi dă mie porți, garduri. Nu știi cum să le faci, dă lemn aici. Păi totul-i făcut, dar nu-mi dă. Stai că-ți dau, uite, vezi că ți anunț. Numai lemn îmi trebuie, Na, am și bețe, na. O ieșit ăla de sub. Bine, cel bă nu-l bate. Era zombie, Morcov, avem morcov. Yes! Dă repede să pun. Sigur. Pune repede. Ai de aia cu care să fac sapalica. Oase? Nu mă... Am oase, da, am oase și... Oricum, oase ai. Pune repede să pun îngrășământul. Aici. Hai și pune-l. Aici. Stai, dă-te. Asta e numai pentru morcov, ce vezi tu acum. Hai, fă-l, mare. Gata. Bine, mă. Ui, 3. Eu era să mânc unul. Perfect. Hai cu carturile. Ce să fac? Gărdulețele. Nu, ca cum au venit asta. Acum le fac. Fă-le, te rog. Mersi. What the fuck? Ah. Uite portița. Portița am și eu. Dar gărduleț nu mă lasă. Vezi că portiță ți-am dat. Atunci câte garduri vrei, aproximativ? Păi nu știu, îmi trebuie că am un stack. N-am cum să fac atât de multe. Nu neapărat, nu chiar un stack. Vreo 40 ceva de garduri, cam atât ceva. Deci nu. 59, bune. Da, perfect, ajung. De fapt 60. Aici. Da știu, las că știu că-l fac eu. Da, nu așa. Da știu, uite așa. Știi, după aia le scoți de acolo, nu? Aia vrei să faci. Dar nu, că am vrut să le pun aici. Uite, stai. Pune chiar aici nea gărdulețul, aici. Stai, sparge asta. Nu așa, stai. La ce te referi? Nu așa. Dă mie gărdulețele, că mă descurc, du-te și descurcă-te. Fă treaba ce trebuia să-ți faci dinainte. Așa, mersi. Eu culeg acum fermă. Episodul trecut a fost parcă 10 minute, au fost, adică când filmam, mi se pare că a fost 10 minute, după care mă uit 33 de minute, what the fuck. Și mie, cam așa mi s-a părut și mie, ceva de genul. Am făcut niște lucruri în câteva minute și te intrată, nu știu ce. În fine. Aici o să pun, da? Cum naiba îi spune la o să facem, dacă putem, și niște rafturile alea, pardon, cu cărți. După care o să fac și o level 30 și mă mai duc un pic la minat. Și după aia
Mai trebuiască să-l măresc încă două. Uite așa, ajunge, perfect. Așa, te-ai dus la minerit? Nu, încă nu. Trebuie să fac fază. Crezut că te-ai dus deja. Fă rafter. Ia să ne ia cărni mai multe. Știi să faci? Unde ai pus 300 de zahăr? Ce 300 de... Adică, știi ce fac? Nu mă duc la minerit. Mă duc să călătoresc, să caut 300 de zahăr. Până, de exemplu, la 5 și 10 filmăm. La 5, 5 și 10 și apoi... Poate o să mai facem ceva, poate. E perfect. Mina merge cum trebuia. Bine. Aici, pe lângă apa asta, ar fi trebuit să fie ceva 300, dacă nu văd nimic. Problema e că nu e deșert. Să desăs. Așa, ușor. După aia nu știu cum vin eu înapoi acasă, adică ușor vin înapoi. Dau tăpul la tine și ușor, rapid. Îmi place calea asta acolo. Nici aici nu e triste. Ai câteva ce să aici. Sunt multe? O grămadă. Nu e nicio problemă dacă sunt multe. Ce? Nu e nicio problemă dacă sunt multe. Dar azi departe, ca să până le aduce și la o grămadă. Eu le omor pe toate. În spate la casă? Nu, m-am dus. Păi și în spate la casă, erau multe. Am level 15. Hai, e bine. Până la 30 și după aia înceantăm târnăcopul cu o eficiență 4 și un Breaking dacă sau fortune dacă pică ceva. fortune ar fi. Ca lumea. Găsim pe diamante din două, din trunul facem 3 și tot așa. Da, da. Îmi place că asta stă aici. Ce knockback. Parcă nu să mai terminăm măbacile astea. Trebuie să ne punem să dormim. N-ai vreun... Nu poți să-ți faci vreun pat. Ce? Nu poți să-ți faci vreun pat să putem dormi. Am găsit vaci și porci, dar n-am găsit oi. Dacă găseam, îmi făceam cinea. Dar ți-ai zis neapărat să dormi. Cristia de zahăr, unde ai pus-o? Atât am făcut-o în paper, în hârtie. O apărut și zombie. Eu n-am nici sabie la mine. Hai, Floare, să dormim, fă-ți un pat. Am găsit un crater. Ți-ai făcut pat? Trestie. Da? N-am bine. Perfect.
Dar bine că ai bubuit, Creeper. E bine. Pe aici, dacă mă plimb, sigur găsesc 300, uite, încă 300 și un bug. Și acolo încă ceva. Să zic că merge treaba destul de bine. Au, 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 au. Ce ai făcut? Dă un scheleton, scheleninton. Uite, fie ceva porcării pe aici. Nu mă interesează lucrurile astea. O să vin după cabel sau după căul. Și să dai mie 300 de zahăr să pot să fac și ferma de 300 de zahăr. Ok? Aia am vrut să zic și eu că decât să o asta pe asta. Da, dă-te pe la mine, dacă vrei. Da, imediat, numai că acum am intrat într-o mină. Stai că atunci mai mult și eu dacă pot ceva schelești, ceva... Am primit o travă de la vrăjitoare. Dacă mai ai vreo jumătate de viață și vin zombie mulți după tine, îmi zici mie să vin, că îmi dau rapid tăpă și mă bag pe ei. Pe tătăzii. Și pe mama lor. Am 21 de 300. Jumate de inimă. Am băgat în casă. Colcă-te. Hai, bagă-te, bă. Nu mă lasă. În sfârșit. Da, da mie 300, te rog frumos. Da, stai că mă duc eu să pun. Dar nu, am că știu eu ce vreau să fac, vreau să fac ceva frumos, te rog. Da, pun eu ce... Nu acolo, nu acolo, dă-mi mie, te rog, te rog. Dă-și măi, băiatule măi. Uite, am și găsit. Enderman. Ha! Nenea Ciobi. Ai dirt? Da. Îmi dai? Da, stai puțin. Mă bat aici cu Enderman. Uite la aia. După cine? Unde e Enderman-ul? Unde te-ai dus? Ce am pus 300 aici? Adică, uite, dacă... Oh, bine, ai bubuit, Creeper-e, wow! Mi-ai făcut viață. Ești? Du-te pe acasă, din fața casei, tot în față. Din fața casei, tot în față, exact așa să te duci. Cum, din fața casă, tot în față? Da, mă, sunt foarte aproape de casă. Hai că vine acum.
Bă, dar nu te văd, mă. Bine. Gata, albe. Păi trebuia să zici în spate, nu în față. Pe nu știu dacă e în spate sau în... Nu, uite-te ce aproape era. În spate, da. Lasă să crească aici. Mă duc să mai amortez vacile și astea. Părăm, părărăm, părăm, părărăm. Să mutez și oile acum. Putem? Ce muți oile? A zis că înmulțesc oile. Am înțeles că Nu le mut. am umut oile. Încet, încet. Avem deja ceva oi. Ițe, oi, ițe. Oi, ițe, oi, ițe. Se enchantez un târnacop cu level 4 oare, să vedem ce-mi pică. Eficiență 1. Eu am enchantat la 2 și mi-a picat eficiență. Nu contează, bunul. Nabule! Care-i mare bun? Că le-am înmulțit și eu, măi. Lasă vacile să mai trăiască și ele. Tot atât. Și mă nervează. Încă pui. Cred că aici. Da, dar știu ce fac acum. Mă duc, iau lemuri și mai... Mă duc să fac sub casă ceva ca lumea. Ce să faci? Fac loc pentru chesturi. Nu face. Da. Mă duc să mai văd dacă cresc cu trestea. Dacă vrei să crească, trebuie să ploaie. Nu, e neapărat. Da, dacă vrei să crească, repede, da. Cred că aici încheiem și al 3-lea episod. Ne vedem data viitoare. Bună ziua! Salutare!